Mă numesc Mircea Suciu, sunt din Oradea și în aprilie anul 2006, în a doua săptămână a lunii, într-o zi de miercuri noaptea, înspre joi dimineața, în jur de ora 3, nu puteam să dorm și m-am sculat, am deschis radio să ascult vocea Evangheliei și în momentul acela mi s-a întâmplat un fenomen ce nu mi s-a întâmplat niciodată. Dintr-o dată n-am știut de mine nimic, dar m-am găsit într-un loc, eram parcă într-un cer de rugăciune. Eram acolo mai mulți lucrători și ne rugam Domnului. M-am bucurat enorm de mult și toți ne-am bucurat, dar Domnul a avut un mesaj special pentru păstori și pentru Statele Unite ale Americii. Dar am să încep cu a doua parte, cu mesajul care Domnul mi l-a dat pentru Statele Unite. Și atunci mi-a zis Domnul așa: bărbatule, trebuie să pleci cu un mesaj special în America. Mesajul pe care ți-l dau este acesta: iată, eu vin curând. Nimic altceva nu ai de transmis decât acest mesaj. În acele momente am zis Domnului: Doamne, eu am încercat în anul 1996 să obțin o viză pentru America și n-am reușit. E foarte greu să obții această viză. Cum voi pleca? Cum voi ajunge acolo? Atunci Domnul m-a luat de mână și prin Duhul am zburat oceanul cu el împreună și am ajuns în America. Când am ajuns, am crezut că am greșit adresa și am zis: Doamne, asta nu este America. America o știu altfel, nu e asta America. Pentru că nu vedeam nicăieri zgârie norii, nu vedeam nicăieri orașele acelea impunătoare pe care nu le-am văzut pe viu niciodată, dar le-am văzut prin micul ecran. Și atunci Domnul mi-a spus așa: bărbatule, mesajul pe care ți l-am dat trebuie să-l transmiți Americii. Ce am văzut atunci? Am văzut o scenă care m-a lăsat în cumpăn. Vedeam bărbați îmbrăcați militari cu arme la ei și plecau pe front, la război. Iar în urma lor femeile plângeau cu copiii în brațe. Iar țara parcă era tăvălujită și parcă un foc a trecut peste ea. Și atunci Domnul mi-a spus: bărbatule, transmite mesajul pe care ți l-am dat. Și Duhul Domnului m-a răpit, m-a luat deasupra la plataforma. Y entonces lo transportó el Señor y dice que le presentaron un rollo muy grande. Y cuando desenvolvieron el rollo, en letras negras gigantes decía: destrucción de guerra. Él dice que él vio miles y miles de soldados marchando hacia la guerra y mujeres jóvenes con nenes en los brazos que se quedaban llorando, llenas de dolor. Eso es lo que viene. Mi alma te alaba, Jesús. Eso es lo que se acerca, no hay quien lo impida. Y dice que entonces yo... Americii și a început să vorbesc, să strig în gura mare: iată, eu vin curând, iată, eu vin curând. Dar nimeni nu lua seama. Și mesajul a luat așa o amploare, nu aveam nicio stație de amplificare, dar răsuna așa de puternic ca și cum ar fi fost o stație de amplificare. Am crezut că cei care mă văd și ascultă mesajul vor fi receptivi la mesajul pe care l-am transmis. Dar am rămas decepționat pentru că nimeni nu lua aminte la mesajul pe care Domnul mi l-a dat. Și m-am întristat mult. Și atunci Domnul mi-a vorbit așa: bărbatule, vezi tu țara aceasta? Da, Doamne. Așa va ajunge America. Țara aceasta a fost o țară minunată. Când i-am adus aici poporul acesta, a găsit o pustie. Din pustia aceasta i-am binecuvântat, i-am ocrotit de războaie, i-am ocrotit de nenorociri, de calamități. Și pentru că în vremea aceea s-au alipit de mine de peste 100 de ani, de când ei stau sub ocrotirea mea, zice Domnul. I-am binecuvântat cu liniște, i-am binecuvântat cu pace și le-am dăruit o țară și o prosperitate, o dezvoltare economică și materială cum nicio țară din lume nu a avut-o. Și am făcut o grădină minunată. Țara aceasta a fost o țară minunată. Acum ei, în mentalitatea lor, zic că prin înțelepciunea lor au făcut asta. Iar eu, Domnul vieții,
care i-am ocrotit, i-am păzit de orice nenorocire, m-au scos afară din societatea lor și au pus învățături străine și au luat învățători lui Baal, s-au dat după Baal, s-au dat după vrăjitorii, s-au dat după învățătorii sodomiților și păcatul în țara aceasta a ajuns la culme. Împăraților mă cinstesc cu buzele, oriunde merg mă cinstesc cu buzele, dar inima li sunt departe de mine, pentru că îți curvesc, se dedau la jaf, mint, înșală și asupresc popoare. În îndurarea mea le-am vorbit în bunătate și în dragoste, le-am vorbit prin proroci care i-am trimis la ei, dar n-am luat aminte. Le-am vorbit prin tot felul de avertismente și nu au ascultat. I-am atenționat prin ape, i-am atenționat prin cutremure, le-am dat atâtea mesaje și n-au luat aminte la ele. De aceea, zice Domnul, am să mă judec cu ei. Pentru că în vreme ca și aceasta, când ar trebui să apropie mai mult de mine, în mândria lor zic, nimic nu ne poate tulbura. Liniștea ce am realizat-o este datorită înțelepciunii noastre. Pentru că în îngânfarea lor, în mândria lor, am să-i smeresc. Pentru că înaintea mea cine se smerește va fi înălțat, dar cine se înalță va fi smerit. Și chiar dacă s-ar urca până la cer, și de acolo îi voi arunca jos, pentru că m-au părăsit pe mine izvorul apelor vieții, am să le pârjolesc țara, am să trec cu tăvălugul peste ei, am să îi trag într-un război care nu este a lor și mă voi judeca cu ei. Le voi lăsa țara pustie, femeile văduve și copiii orfani, pentru că m-au părăsit, zice Domnul. Și pentru că această lucrare, voi trebuie să o știți, zice Domnul, păstrați unitatea Duhului și stați la postul de veghere. Aduceți-vă aminte atunci când eu am vorbit robului meu Habacuc, când am vorbit lui Iosua și i-am spus lui Ieremia, ce vezi, Ieremia? Eu văd un vegheator, eu veghez asupra cuvântului meu să se împlinească, zice Domnul. Iar pentru cei care încă mai păstrează cuvântul legământului, nu tăceți, ce strigați, iată eu vin curând. Pentru cei care încă sunt gata pentru ca să se întâlnească cu mine, zice Domnul, pregătiți-vă să vă întâlniți cu Domnul Dumnezeul vostru. Vă cer sfințenie totală, vă cer multă veghere, zice Domnul. Nu vreau jumătăți de măsură. Eu sunt un Dumnezeu gelos care nu accept jumătăți de măsură. Nu accept nici 90%, ci în totalitate 100%. Pentru că eu m-am dat pentru ei. Mi-am dat viața pentru răscumpărarea omenirii. De aceea și eu pretind aceeași măsură ca și ei să se dăruiască cu totului. Că eu sunt un Dumnezeu gelos și nu accept jumătăți de măsură, zice Domnul. Dar vă vreau curați și sfinți prin cuvântul meu, pentru că în vremuri ca și acestea am să mă judec cu neamul acesta, pentru că m-au părăsit pe mine Domnul vieții. Iată, eu vin curând și răsplata va fi cu mine, dar în același timp și judecata. În vreme ca și aceasta le cer pocăință, le cer să stea de veghe, să mijlocească, pentru că mulți au venit în țara aceasta cu un scop și scopul acesta lor a fost acela de a-și acumula, de a câștiga. Unii și-au găsit în țara aceasta mântuirea, dar nu toți au venit cu scopul acesta. Iar dintre voi care ați găsit din America un scut de adăpost, vine vremea și este aproape când veți fugi din țara aceasta și veți căuta să vă scăpați viața, veți fugi ca potirnichile. Mulți ați venit aici pentru o viață mai bună și v-ați făcut averi, dar în scurtă vreme le veți părăsi, pentru că mulți dintre voi v-ați pus nădejdea în ele și pe mine, Domnul vieții, m-ați părăsit. De aceea vă cer pocăință. Vă cer pocăință, pentru că vine ziua când mă voi judeca, zice Domnul, cu toți cei care nu mă cinstesc, dar totodată sunt gata să mă descoper celor care mă cinstesc. De aceea America